regăsit la un episod. Astăzi vom juca Minecraft. Da. Vreau să fac o lume. Vreau să se numească lumea youtuberilor. Și da, mă inspir după alții, adică cum ar fi Ovidiu 700 sau alții. Păi, eu nu o să le fac poză, doar o să le scriu numele pentru că nu prea știu să fac, da. Să construiesc și da, eu am un skin de pisică, uitați, așa arată. L-am luat de eu am Minecraft cu ăsta, cu hack, da. Dar momentan o să-mi pun acest skin. Perfect. Play. Ignorați aceste mape. Bun. Vom scrie aici. Lumea. Da, mă cam încurc. Nu știu dacă am scris bine, dar nu mă judecați, pentru că sunt și eu într-o casă, în clasele 1-4. Nu. Bun, creativ. Bun. Hai să începem. Depinde cât o minut o să scriu, poate o să scriu 2 sau 4 nume, nu știu. Bun. Gata. Acum, hai să începem. Pe cine să facem prima oară? Să ne gândim. Nu știu, hai să-l facem pe Shelly. Da. Să-l facem cu galben. Bun. E cam greu. 1, 4. 3, 4. Bun. 2, 3, 4. Bun. Un S destul cam de mare. Aș mai putea să iau de aici. De așa. Să vedem cum arată așa. De așa. Arată destul de bine. Câte o să? 3. Bun. Așa. Bun. Nu știu ce să zic. Cred că aș putea lăsa așa. Gata. Și... Stai un pic. Stați un pic. Și... Cred că am făcut bine virgula, nu știu. Și... Da. 2, 4, 5, 6, 7. Bun, un E. Opa. 1, 2, 3,
4, 1, 1, 2, aici nu mai e nevoie să număr, nici aici, Ș, J, E, L, I, bun. L, bun, L, și acum o să fac eu. E destul de simplu. Bun, Shelly. Va fi destul de lung acest episod. Și acum pe cine să mai scriem? Ce ziceți de Diana C? Da. Pot ce să scrie cu roz. Cu acest roz. Bun. Cred că e destul de bine aici. Bun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bun. Și acum fac așa. Aici luăm colțul. Bun. 1, 2, 3, 4. Opa. Hopa, hopa. Bye. Nu mă mai juca de mult Minecraft. Și nu. Uite așa. Da. E bine cât de cât. Perfect. Da. I. I. Am o idee. D. 3, 4, 5. Nu așa. Mai idee. Hopa. Nu îl lăsăm noi așa. Bun. A. Bun. A. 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 Nu. Vacă, du-te de aici. Nu. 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 Destul de mare. Acest nu. Știi ceva? O să îl mai micesc. Cum a sunat asta micesc? Deci că am făcut mici. Bun.
D, I, A, N, A. Bun. Și bun. Aici punctul. C. Vai. Cum o să fac eu acest C? Nu știu. C. Nu prea știu să fac un... Vai de mine cum arată. Nu mai dai. Nu prea știu să fac un C. Aici. Bun. Bun. Bun, așa. Bun, cred că e bine. Bun. Și cam acesta a fost videoclipul de azi. Nu uitați să dați un like. Și eu am fost Diana. Pa, pa!